Pompierii au fost solicitați să intervină atât pentru scoaterea oilor din camionul răsturnat, cât și pentru a acorda primul ajutor unui bărbat de naționalitate egipteană aflat în camion. La fața locului s-a intervenit mai multe ore, atât pentru salvarea animalelor, cât și pentru scoaterea camionului în afara părții carosabile. În camion se aflau aproximativ 400 de animale. Jumătate dintre ele au murit. Pompierii militari din cadrul ISU Vâlcea au fost solicitați în după amiaza zilei de ieri pentru a interveni la un accident rutier produs pe DN67 în localitatea Pietrari, în punctul dealul Pietrarilor, unde un camion încărcat cu ovine s-a răsturnat în afara părții carosabile. La fața locului au fost trimise 3 echipaje din cadrul ISU Vâlcea, 2 de pompieri și unul smurd. Ajunși la fața locului, s-au luat măsurile de prevenire a producerii unui eventual incendiu, s-au deconectat bornele de la acumulatorul autovehiculului, după care cei doi ocupanți ai camionului au primit îngrijiri medicale la locul intervenției. Unul dintre aceștia a fost transportat la OPU Vâlcea pentru îngrijiri suplimentare și investigații. Nu știu dacă e vorba de șofer sau de însoțitorul acestuia, ce știu este că e de cetățenie egipteană, din câte am înțeles. De asemenea, pe lângă acordarea de îngrijiri medicale celor doi, pompierii ajunși la locul intervenției au procedat la evacuarea animalelor, un număr de 450 de ovine care erau prinse în remorca autocamionului. Operațiunea a durat destul de mult, adică până undeva către miezul nopții. Au fost evacuate toate animalele. După accident, animalele vii au fost transportate cu un alt camion care a venit din județul Sibiu în județul Ialomița.